Scuze. Cer scuze. N-am. Locul meu e acolo. Scuze. Ce faci, Baros? Bine. Ce cauți tu aici? Am venit să te învăț codul mersului la film. Ce crezi? Există un cod? Da, normal că există un cod. Ești bou. Prima regulă. Regula de aur. Trebuie să ocup cât mai mult spațiu, înțelegi? Ca un joc. Fii atent. Eu stau super confortabil acum, vezi? Și filmul cum îl vezi? Și arăt și cool. Și filmul cum îl vezi? Nu mai contează filmul, mă, ești prost. Dă-te fă treacul de aici. Dă-te. Ce faci? Mănânc niște popcorn. Mănânc niște popcorn. Greșit. Mănânci popcorn ca un fătălău. Să te învăț eu cum se mănâncă. În primul rând trebuie să stai într-o rână, da? Și în al doilea rând, așa, în al doilea rând, nu duci mâna la gură, o ții aici și tu doar ți-l azvârli. Și în timpul ăsta îi judești cu dispreț pe ăștia care trec prin fața ta, înțelegi? Te uiți la ei? Uite-o pe asta, uite-o pe asta, sărăntoaca dreacu și-a luat popcorn la cutie mică. Ai văzut? Stai dreacu acasă dacă n-ai bani de popcorn la găleată și uite-te la Taraf TV. Bine, fie vorba între noi și mie îmi place Taraf TV. Vrei floritele? Ia dreacu mâna. Acum hai să te învăț ce e cu adevărat important când vii la film, da? Filmul, nu? Filmul? Dă-l dracu de film, cui îi pasă de film? Tu ai nebunit? Aici vii să te iei la bătaie și să agăți. O să te învăț cum să agăți ca un domn, de dracu. Ridică-ți bulerul ăsta care îți ca ultimul fraier. Așa, bravo. Fă-te dracu de aici, îmi dai și mie telefonul, numărul tău de telefon? Ce figurantă. Probabil e lesbiană, mai mult ca sigur. Bă, din câte văd nu e niciun băiat aici, dar fii atent. Sunt trei fete acolo și proporția e cam așa. Ori te-ai la bătaie cu un băiat, ori cu trei fete. Înțelegi? Hai, iată de el. Înțelegem. Damelor! Vreți niște tăvăleală? Șnițelul? Vreți șnițelul? Dacă nu, la cratiță cu voi. Ce-ai zis, mă? Aia cu tăvăleala a fost ok, dar aia cu cratița să nu mai zici, că nu frumos. Bă, ochele nu le dă, tu vrei să te bat? Ții mă de ce faci de-astea, a? Pentru că vreau să îmi porți copiii în pântec. Prea mult? Ce ți-ai adus de mâncare de acasă? Mi-am luat niște ciorbă. Mâncare de acasă? Mi-am cumpărat popcorn. Ți-ai luat popcorn de aici? Trebuie să vii cu mâncare de acasă. Mi-am luat niște ciorbă. Vrei? Mâncăm împreună dacă e. Vedem. Ok, acum a început filmul. E momentul să vorbești cel mai tare, înțelegi? Uite, uite, sunt geloase. Că eu am ce să zic și ele nu. Eu am comentarii pertinente, ele nu. Așa, vreau să înregistrez filmul ăsta, să-l pun pe torente mai târziu. Apropo, ăsta moare, că am văzut ieri filmul ăsta. Zici tu ceva. Edward! N-o suge pe Bella! Îmi sună telefonul, să întrerup în registrare. Alo, da! Da, mă! Da, mă, pot să vorbesc la film, ești nebun! Ce mai face Gianni? Ce vreți birmanezelor? Ați scăpat din lesa? Sunt un birmanez, eu rup lesa. Ia-le, eu nu-ți pe astea, pe proastele astea. Băi! Eu sunt un birmanez, dar sunt un birmanez, eu rup lesa.